Astăzi vom vorbi despre inerție. Inerția este proprietatea corpurilor de a se opune schimbării stării de repaus sau de mișcare rectilinie uniformă în care se află. Vă propun să facem un experiment. Iar pentru acest experiment vom avea nevoie de un pahar, o foaie de hârtie și o monedă. Așezăm foaia de hârtie deasupra paharului. Deasupra, chiar în mijloc, vom pune moneda. În momentul în care vom trage de hârtie, schimbăm starea de repaus în care se află moneda. Moneda se va opune la această schimbare și va cădea în pahar. Această proprietate o au toate corpurile din natură și se numește inerție.